Forumul tinerilor din România invită tinerii care au ceva de spus din județul nostru să se înscrie în campania de recrutare a voluntarilor al dialogului structurat. În calitate de voluntari ai dialogului structurat, tinerii au oportunitatea de a-și face vocea auzită cu privire la aspectele și politicile de care sunt direct interesați. Având în vedere că bunul mers al societății depinde de implicarea activă a tuturor actorilor sociali, Uniunea Europeană încurajează tinerii să participe la luarea deciziilor din comunități, dând astfel dovadă de civism și responsabilitate. Pentru a realiza acest obiectiv, Uniunea Europeană promovează dialogul structurat prin care tinerii sunt implicați în dezbateri și consultări cu persoane aflate în poziții decizionale cheie, după cum explică și ambasadorul Forumului Tinerilor din România, filiala Sălaj, Andrada Grecu. Voluntarul dialogului structurat are rolul de a ajuta ambasadorul din județul său să organizeze activități și dezbateri pe această temă. Ce este dialogul structurat? Pe înțelesul nostru. Dialogul structurat este instrumentul folosit la nivelul Uniunii Europene pentru luarea în considerare a opiniei tinerilor în luarea deciziilor politice pe baza de tineret. După părerea dumneavoastră, este important pentru tineri să se implice în acest gen de activități? După părerea mea, un tânăr poate să se concretizeze și să devină o persoană mai bună doar prin voluntariat și prin experiența pe care o acumulează prin acesta. Precizăm că voluntarul al dialogului structurat din cadrul Forumului Tinerilor din România, filiala Sălaj, poate fi orice aplicant cu vârsta cuprinsă între 14 și 35 de ani din județ, care se înscrie prin completarea unui formular pe platforma online a Forumului Tinerilor din România. Acest forum este federație neguvernamentală, apolitică, non-profit, ce reprezintă 165 de organizații de tinere din România, dintre care 5 sunt naționale, iar alte 159 sunt constituite la nivel local. Prin activitățile și proiectele demarcate, Forumul Tinerilor din România susține, implică și reprezintă tinerii din toate județele țării noastre.